Veniți toți credincioșii să preaslăvim pogorârea Sfântului Duh, Cel care din sânurile Tatălui a purces asupra apostolilor, acoperind ca și cu niște ape pământul de cunoștința lui Dumnezeu și învrednicind de harul cel de viață făcător al învierii și de slava cea de sus pe cei ce aleargă la El într-o curățire, sfințind și îndumnezeind pe cei ce strigă, vino Mângâietorule, Duhule Sfinte, și te sălășluiește întru noi. Îngerii cu fețe luminoase, în ceruri neîncetat slavoslovesc pe Duhul cel Sfânt, după cuvința datorată izvorului vieții și luminii celei nematerialnice, dinpreună cu ei te preaslăvim și noi, Duhule necuprins cu mintea, pentru milele tale cele ascunse, și cu smerenie ne rugăm să fim adăpostiți sub adumbrirea ta cea fericită. Vino, lumina adevărată, duhovnicească bucurie, vino, nor purtător de rouă și negrăită frumusețe, vino și primește ca pe un miros de bună mireasmă duhovnicească lauda noastră, vino și dă-ne nouă să ne împărtășim de bucuria purcederii tale. Vino și înveselește-ne cu îmbelșugarea darurilor tale. Vino, veșnicule soare neapropiat, și într-un noi îți fă locaș. Vino, mângâietorule, Duhule Sfinte, și te sălășluiește într-un în chipul limbilor de foc, într-o lumină și suflare de vânt, de bucurie făcătoare, pogorându-se Duhul cel Sfânt peste apostoli și de văpaia lui fiind cuprinși, chemata o pescarii întreaga lume la Biserica lui Hristos, necazuri și nevoi răbdând cu bucurie pe pământ și pe ape, de morțile cele cumplite nu se înspăimântau, în tot pământul ieșind vestirea cântărilor, celei de Dumnezeu insuflate, aliluia. Potir de ploaie dătător, izvorător de foc, care pe muntele Sionului ai purces asupra apostolilor, ție cântare ți-aducem, pe tine te binecuvântăm și îți mulțumim ție, Dumnezeule, Duhule Sfinte. Vino acela ce sfânt ești și biserica o păzești, vino și dă un suflet și o inimă celor ce cred în tine. Vino și aprinde evlavia noastră cea rece și neroditoare. Vino și risipește negura necredinței și a răutății care se îndesește pe pământ. Vino și călăuzește pe toți pe drumul vieții celei drepte. Vino și ne povățuiește la tot adevărul, vino înțelepciune neajunsă și cu judecățile cele de tine știute, mântuiește-ne.
vino Mângâietorule, Duhule Sfinte, și te sălășluiește într-un noi. O prea adâncă taină, Dumnezeule, Duhule necuprins cu mintea, care împreună cu Tatăl și cu Fiul pe toate le-ai zidit, Tu care ai împodobit cetele îngerilor de sus, într-o locașul luminii cele neapropiate, Tu ai chemat la ființă cu strălucirea slavei cetele de foc ale luminătorilor cerești, unind Tu trupul și sufletul într-o minunată alcătuire, zidit-ai neamul omenesc pentru aceasta, toată suflarea te laudă și cântă. Aleluia! Alfa și Omega, începutule și sfârșitule, Tu veșnicule Duh, cu necuprinsa putere a purtării deasupra apelor și cu iubitoarea Ta îmbrățișare, ai adus pe toți și pe toate la viață, din suflarea Ta cea de viață făcătoare a răsărit, din genunea cea fără de chip, frumusețea lumii cele întâi zidite, pentru care îți strigă. Vină la noi, prea-nțeleptule ziditor al lumii, vină acela ce ești mare, în micuța floare, ca și în luminătorii cerului, vino felurime negrăită și frumusețe veșnică, vino și luminează întunecata netocmire a sufletului meu, vino și ne arată pe noi zidire nouă în Hristos, vino Mângâietorule, Duhule Sfinte, și te sălășluiește într-un noi. O Duhule prea bun și neajuns, din care izvorăște sfințenia, Tu ai înveșmântat-o pe preacurata Fecioară Maria cu strălucirea orbitoare și neapropiată a Dumnezeirii Tale, făcând-o Maica lui Dumnezeu Cuvântul, împărăteasa îngerilor spre mântuirea oamenilor, cu puterea cea mai presus de lume, Tu i-ai umbrit pe proroci și apostoli, Tu i-ai purtat până la al treilea cer, Tu le-ai rănit inimile cu frumusețea cea de sus, punând în graiul lor îndemn înflăcărat, cu care aduc pe oameni la Dumnezeu. Tu îi preschimbi pe cei păcătoși, iar ei plin fiind de arzătoarea bucurie, îți cântă Aleluia. Prin Duhul Sfânt totul viază și cu puterea Lui se va ridica spre învierea cea de obște toată zidirea în ceasul de pe urmă al veacului acesta și cel dintâi al veacului ce va să fie. Ridică-ne atunci din groapă, prea bunule Mângâietorule, nu spre o sândă, ci spre a ne împărtăși de fericire, într-o dumnezeiască lumină cu sfinții toți, cu părinții și apropiații noștri. Vino dar și de-a sufletului moarte ne izbăvește, vino și înainte de sfârșitul nostru ne îndestulează cu trupul și sângele Mântuitorului Hristos. Vino și dă-ne să adormim în pace,
cu cuget neîntinat. Vino și luminoasă făscularea noastră din somnul morții, vino și ne învrednicește să privim cu bucurie la norii veșniciei. Vino și fă-ne fii ai nestricăciunii, vino și luminează atunci ca un soare trupurile noastre cele fără de moarte. Vino, Mângâietorule, Duhule Sfinte, și te sălășluiește întru. Auzind glasul tău, dacă cineva însetează, să vină la mine și să bea. Rugăm-te, Fiule al lui Dumnezeu, astâmpără-ne setea de viața duhovnicească și dă-ne apa vieții, revarsă asupra-ne unda harului Duhului Sfânt, cel ce împreună cu tine are izvor în Tatăl, ca să nu mai însetăm în veac toți cei ce cântăm cu milință. Aliluia! Nestricăciosule și neziditule, veșnicule, preanduratule Duh, apărătorule al celor drepți, curățitorule al păcătoșilor, slobozește-ne de orice întinăciune, ca strălucirea luminii harului tău să nu se strice într-o noi, cei care îți cântăm. Vino, prea bunule, și dă-ne umilință și izvoare de lacrimi. Vino și ne învață să ne închinăm ție în duc și în adevăr. Vino, prea-naltule adevăr, și lămurește îndoielile sărăcăcioasei noastre înțelegeri. Vino, viață neîmbătrinitoare, și ne primește din strâmtoarea veacului acesta pământesc. Vino, lumină veșnică, și se vor risipi toate nălucirile și spaimele. Vino, putere veșnic nouă, împrospătându-i pe copiii tăi ce osteniți. Vino, nemărginită bucurie, și uitate vor fi vremelnicele întristări. Vino, Mângâietorule, Duhule Sfinte, și te sălășluiește întru noi. Saltă Fica Luminii Sionule, Sfântă Maică, împodobită, slăvită mireasă cu cerurile împreună. Strălucitoare biserică, sobornicească a lui Hristos, asupra ți odihnește Duhul cel preasfânt, care tămăduiește neputințele, împlinește lipsurile, dăruiește viață celor morți și aduce la viața veșnică pe toți cei ce cu cuvință și cu dreptate strigă Aliluia! În lume necazuri veți avea, a zis Mântuitorul, unde vom afla linare și cine ne va mângâia? Tu, Duhule Mângâietor, însuți desleagă întristarea noastră, mișlocește pentru noi cu suspinuri negrăite și ușurează inimile celor care te roagă. Celor osteniți și împovărați, vino împreună, Grăitorule, cu cei întemnițați și adepostul celor prigoniți. Vino și miluiește pe cei slăbănogiți de sărăcie și de foame.
Doamne, te vino și tămăduiește patimile trupurilor și sufletelor noastre. Vino și cercetează pe toți cei care însetează de lumina ta. Vino și alină întristarea noastră cu nădejdea veșnicei bucurii. Vino, Mângâietorule, Duhule Sfinte, și te sălășluiește într-o noi. Celui care culește împotriva Duhului Sfânt, nu îi se va ierta aceasta nici în veacul acesta, nici în cel viitor. A spus Domnul, ascultând acest cuvânt străin, ne cutremurăm, ca nu cumva să fim judecați cu cei neascultători și cu luptători împotriva lui Dumnezeu. Nu lăsa, Duhule Sfinte, inima noastră să se plece spre cuvinte de vicleșug. Întoarce din schisme, eresuri și necredință pe toți cei rătăciți, iar pe întâi născuți ai bisericii tale, învrednicește-i să cânte în vecii vecilor. Aliluia! Când s-a îndepărtat Duhul Sfânt de la Saul, atunci spaima și neliniștea l-au cuprins, iar întunericul deznădăjduirii l-au coborât în cele mai de desubt. Așa mi s-a întâmplat și mie în ziua întristării și împietririi cugetului meu, căci m-am îndepărtat de la lumina ta, ci dă-mi a te chema necontenit. Ocrotirea sufletului meu până ce lumina ta mă va lumina pe mine, cel împuținat la suflet. Vino dar și nu mă repăda pentru cârtirea și nerăbdarea mea. Potolește cumplita vijelie a tulburării și a prinderii. Vino și odihnește pe cei necăjiți de strâmtorările vieții. Vino și îmblânzește inima în ziua împietririi și a mâniei. Vino și surpă urzelile, tulburările și spaimele duhurilor întunericului. Vino și dă-ne cu suflarea ta inimă zdrobită, ca prin răbdare să mântuim sufletele noastre. Vino, Mângâietorule, Duhule Sfinte, și te sălășluiește într-noi. Mântuiește-ne, Cerescule Părinte, sărați suntem, neputincioși și orbi și goi duhovnicește. Dăruiește-ne aurul Tău, cel curățit în foc, cu veșmânt alb acoperă rușinea noastră. Vindecă ochii noștri cu balsamul Tău, pogoară și în vasele cele necurate ale sufletelor noastre harul preasfântului Tău Duh, cel de viață făcător, învrednicindu-ne bucuriei celei de-a doua nașteri pe toți cei ce cântăm. Aliluia! Ca turnul Babel se prăbușește fericirea pământească, jalnice sunt toate strădaniile omenești. Bine-mi este mie că m-ai smerit, că în păcate și în căderi mi-ai acoperit toată slăbiciunea și nimicnicia. Fără de tine nimic nu putem face, dar nădăjduim
că ne vom mântui prin harul Tău, grăind unele ca acestea. Vino, darunule, prea-nțeleptule, ziditor al vieții, vino și lămurește-ne căile tale, cele neînțelese, vino precum un fulger și luminează sfârșitul vieții pământești, vino și binecuvintează tot începutul bun pe care îl punem, vino și fii nou ajutător la fapte bune, vino și luminează mintea noastră în ceasul descumpănirii, vino și dăruiește duc de pocăință ca să se risipească prin aceasta scârbele ce stau să vină asupra lumii spre pedepsire. Vino, Mângâietorule, Duhule Sfinte, și Te sălășluiește într-o noi. Atât a iubit Dumnezeu lumea, că și pe Fiul Său cel unul născut l-a dat, care s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara, și și-a întins pe cruce mâinile sale de ziditor al lumii, iar prin sângele Său răscumpărata din păcat și din moarte întreaga lume, pentru aceea toată zidirea, așteptând libertatea măririi fiilor lui Dumnezeu, cântă Tatălui care a iubit, Fiului care a răscumpărat și Duhului care a sfințit. Aleluia! Duhul cel făcător de viață, care s-a pogorât asupra lui Hristos la Iordan, în chip de porumbel a odihnit și asupra mea, când mă aflam la scăldătoarea Sfântului Botez, s-a întunecat însă lucrarea bunătății sale, din pricina greșelilor mele, pentru aceea, precum aștepta zorii drumețul rătăcit noaptea în pădure, așa și eu însetez de razele tale, bunule, ca să nu pierd cu totul. Vino dar la cel pecetluit cu numele Tău cel înfricoșat, vino dar și ușurează cugetul chinuit și pârjolit fără cruțare. Vino și noiește întru mine chipul Tău ce s-a întunecat, vino și risipește nălucirile cele născute din păcat, vino și mă învață să împărtășesc durerile cele străine, vino și pleacă-mă să iubesc întreaga Ta zidire, vino și dă-mi iarăși bucuria mântuirii Tale, vino, Mângâietorule, Duhule Sfinte, și Te sălășluiește într-o noi. Duhul Sfânt naște a doua oară pe om spre viața veșnică, Duhul Sfânt însuflețește pe mucenici, sfințește preoții, încununează pe cei drepți, face din pâine și din vin însuși dumnezeiescul trup și sângea lui Hristos, o, adâncul bogăției și al înțelepciunii lui Dumnezeu, dă-ne cununa darurilor Tale, dragostea veșnică și atot iertătoare, care se întristează pentru păcătoși și vrea ca toți să fie mântuiți prin ea, ca niște fii ai luminii pentru care strigăm. Aleluia! Cine ne va despărți de dragostea lui Dumnezeu,
scârba sau strâmtorarea, sau prigoana sau foametea, sau goliciunea sau nevoia sau sabia, dacă ne va lipsi chiar de toate cele de pe pământ, avem moștenire nepieritoare în ceruri. Ci dă-ne, Doamne, să Te iubim, nu cu cuvântul sau cu limba, ci cu fapta nemincinoasă și cu nevoința întregii vieți. Vino tot puternicule Duh, cine sporește credința tot biruitoare. Vino și ne dă îndrăzneală rugăciune. Vino și încălzește inimile, ca să nu se răcească dragostea noastră din pricina prea multor fără de legi. Vino și dă-ne să nu cădem în vreme de prigoană și de batjocorirea credinței. Vino și ne păzește de ispite peste puteri și de sminteri. Vino și viază inimile noastre prin rugarea Ta. Vino, tămăduiește-ne, sfințește-ne și ne ridică, Bunule, cu harul Tău. Vino, Mângâietorule, Duhule Sfinte, și Te sălășluiește întru. Acestea, zice Domnul, vărsa voi Duhul meu peste tot trupul, și fiii și fiicele voastre vor proroci. Bătrânii voștri vise vor visa, iar tinerii voștri vor vedea vedenii. Duhule preadorit, dă-ne doar o fărămătură de la masa fiilor celor aleși, ai mângâierilor Tale, celor care cu milință strigăm, Aliluia! Acolo unde ai răsărit, fie și doar pentru o clipă, în locul cel de taină al sufletului, strălucind ca un fulger, neuitată este frumusețea descoperirii Tale, prin care se preschimbă cu preschimbare dumnezeiască și înfricoșată cuvință făptura cea din Tine. Învrednicește-ne, Bunule Mângâietor, încă din viața pământească, să Te vedem cu inimă curată noi, cei care strigăm Ție. Vino, fulger dătător de lumina veșniciei, vino și luminează-ne cu strălucirea cea neînserată. Vino, visiernicul smereniei și veselia celor blânzi. Vino, apă vie, răcorește-ne arșița patimilor. Vino, că departe de Tine nu aflăm liniște și tihnă. Vino, că împreună cu Tine, pretutindeni, este împărăția cerurilor. Vino și întipărește-ne în suflet chipul Tău cel ca de soare. Vino, Mângâietorule, Duhule Sfinte, și Te sălășluiește întru noi. Râu nesecat al Harului, Cela ce ierți păcatele, Duhule Sfinte, primește rugăciunea noastră pentru întreaga lume, pentru cei credincioși și pentru cei necredincioși și pentru fiii neascultării. Întoarce-i la Tine și pe toți adună-i în împărăția preasfintei treimi,
ca să se rușineze de tine și cel din urmă vrăjmaș, moartea, iar lumea renăscută din focul cel curăzitor, să cânte cântarea cea nouă a nemuririi. Aleluia! Văd cu Duhul cetatea lui Dumnezeu Ierusalimul ceresc, ca pe o mireasă împodobită cu chip de soare. În sărbătoare aud săltarea dreptilor la cina Domnului, aud glasurile îngerilor și pe prealuminatul nostru Domn Hristos între aleșii săi, iar durerea, întristarea și suspinarea au pierit. Împărate ceresc, Duhule preasfinte, învrenicește-ne prin înșeptita cununa darurilor tale, să ne împărtășim în Domnul de bucuria veșnică. Noi, cei care strigăm, vino, Bunule, și trezește noi setea de viața de dincolo de mormânt. Vino și aprinde în inimile noastre dorirea vieții veacului celui adevărat. Vino și ne descoperă bucuria împărăției celei ce va să vină. Vino și dă-ne strălucirea ca zăpada curăției. Vino și umple-ne cu strălucirea dumnezeirii. Vino și ia-ne la nunta mielului. Vino și ne vrenicește să împărățim în slava ta cea veșnică. Vino, Mângâietorule, Duhule Sfinte, și te sălășluiește într-o noi. Al iubirii celei mântuitoare, Duhule făcător de viață, încălzește cu suflarea venirii tale neamul omenesc cel înghețat într-o fără de legi. Grăbește pieirea răului cu nepătrunsele tale judecăți și ne descopere cum să prăsnuim în veșnicie adevărul cel dumnezeiesc, astfel ca să fie Dumnezeu întru toate, și cele cerești, și cele pământești, și cei izbăviți din iad, dinpreună să cânte Aliluia. Al iubirii celei mântuitoare, Duhule făcător de viață, încălzește cu suflarea venirii tale neamul omenesc cel înghețat într-o fără de legi. Grăbește pieirea răului cu nepătrunsele tale judecăți și ne descopere cum să prăsnuim în veșnicie adevărul cel dumnezeiesc, astfel ca să fie Dumnezeu întru toate, și cele cerești, și cele pământești, și cei izbăviți din iad, dinpreună să cânte Aliluia. Al iubirii celei mântuitoare, Duhule făcător de viață, încălzește cu suflarea venirii tale neamul omenesc cel înghețat într-o fără de legi.
grăbește pieirea răului cu nepătrunsele tale judecăți și ne descopere cum să prăsnuim în veșnicie adevărul cel dumnezeiesc, astfel ca să fie Dumnezeu întru toate, și cele cerești, și cele pământești, și cei izbăviți din iad, dinpreună să cânte Aliluia. Îngerii cu fețe luminoase în ceruri neîncetat slavoslovesc pe Duhul cel Sfânt, după cuvința datorată izvorului vieții și luminii celei nematerialnice, dinpreună cu ei te preaslăvim și noi, Duhule necuprins cu mintea, pentru milele tale cele ascunse, și cu smerenie ne rugăm să fim adăpostiți sub adumbrirea ta cea fericită. Vino, lumina adevărată, duhovnicească bucurie, vino, nor purtător de rouă și negrăită frumusețe, vino și primește ca pe un miros de bună mireasmă duhovnicească lauda noastră. Vino și dă-ne nouă să ne împărtășim de bucuria purcederii tale. Vino și înveselește-ne cu îmbelșugarea darurilor tale. Vino, veșnicule soare neapropiat, și într-o noi îți fă lăucaș. Vino, mângâietorule, Duhule Sfinte, și te sălășluiește într-o noi. Veniți toți credincioșii să preaslăvim pogorârea Sfântului Duh, cel care din sânurile Tatălui a purces asupra apostolilor, acoperind ca și cu niște ape pământul de cunoștința lui Dumnezeu și învrednicind de harul cel de viață făcător al învierii și de slava cea de sus pe cei ce aleargă la el într-o curățire, sfințind și îndumnezeind pe cei ce strigă, vino, mângâietorule, Duhule Sfinte, și te sălășluiește într-o noi. Împărate Ceresc, prea bunule mângâietorule, Duhule al adevărului, cel ce din Tatăl mai înainte de veci purcezi și într-o Fiul pururea te odihnești, nepărtinitorule izvor al darurilor celor dumnezeiești, pe care le împarți precum voiești, prin care și noi nemernicii ne-am sfințit și ne-am uns în ziua botezului nostru, caută spre rugăciunea robilor tăi, vino la noi și te sălășluiește întru noi și curățește sufletele noastre ca să putem a ne face lăcași preasfintei trăimi. Așa, o prea bunule, nu te scârbi de necurăția noastră, nici de rănile păcatelor, ci le tămăduiește pe ele cu ungerea ta cea tot vindecătoare. Luminează mintea noastră ca să cunoaștem deșertăciunea lumii și a celor ce sunt în lume. Înviază știința noastră care înceta să vestească nouă ceea ce se cuvine a face și ce se cuvine a lepăda. Îndepărtează și înnoiește inima noastră, ca să nu izvorască mai mult ziua și noaptea gânduri rele și pofte necuvioase. Îmblânzește trupul și stinge cu insuflarea ta cea dătătoare de rouă văpaia patimilor, prin care se întunecă în noi chipul cel preascump al lui Dumnezeu. Iar Duhul lenevirii, al mâhnirii,
al iubirii de stăpânire și al grăirii în deșert, gonește-L de la noi și ne dă nouă Duhul dragostei și al răbdării, Duhul blândeții și al dreptății. Ca îndreptând inimile cele slăbite și genunchii, fără de lenevire să călătorim pe calea Sfintelor Porunci, și așa, ferindu-ne de tot păcatul și împlinind toată dreptatea, să ne învrednicim a primi sfârșit creștinesc și nerușinat și a intra în Ierusalimul cel Ceresc, iar acolo a ne închina ție împreună cu Tatăl și cu Fiul, cântând în vecii vecilor, Treime Sfântă, slavă ție!